Bună ziua! Astăzi m-am gândit să fac un tutorial cum se păstrează frunza de vie la sticlă. Așa, avem aici sticle de unică folosință de plastic, vedeți? Să fie scurse bine de apă. Am pus un pic cu capul în jos să se scurcă de apă și frunze de vie care le-am strâns pentru că e timpul și sezonul. Uite ce frunze frumoase de vie, da? Și pentru că în străinătate e destul de greu să faci rost de ele, m-am gândit să vă arăt cum le păstrez eu pentru 2-3 ani posibil, pentru a le conserva cât mai frumos. Am strâns foarte multe frunze, iar acum o să vedeți să împachetează așa. Da? Vă arăt cu o mână numai, pentru că cu mână filmez. Da? Să dă și să pune în sticle. Eu am pus într-o sticlă de asta aici. Uitați aici așa. Vedeți? Să bag aici așa înăuntru. Da? Să cadă. Și tot așa până când... Da? Dar în general trebuie să le puneți să fie cât mai uniforme. Da? Că altfel capătul acesta, vedeți, capătul ăsta să nu înțepe frunza, să o rupă. Bine? După care îi dați din nou și se mete în sticlă, da? Și în final, după ce se umflă, când vedeți că se umfle mai cu vârful la furculiță, împingeți ușor în jos, da? Să ducă mai în jos. După care, al final, ăsta este rezultatul. Eu am aici așa o sticlă și le guardez așa și le aveți, vă spun, chiar și 2-3 ani ține. În momentul în care vreți să le desfaceți, să tai aici pe mijloc, ușor, ca să nu tai frunza, să tai sticla, da? Să tai ușor sticla și scoți frunza ușor dinăuntru și o ai ca să-ți faci sărmăluțe, ca în România. Asta e, m-am gândit să o compar cu voi, așa că spor la treabă.